Bună ziua, dragii mei! Începând de azi, o să vă prezint săptămânal aspectele cele mai importante a zodiei dumneavoastră. Sper să vă placă și vă mulțumesc pentru sprijinul dumneavoastră. Zodia Săgetător. Ce te definește săptămâna aceasta? Și este prima carte în secvența de pe masă. Ne este dată de Regele de Bâte. Ne indică, dragii mei, faptul că reflecția la succesele din trecut este ce vă definește în mod specific în această săptămână. Adică, vă reevaluați strategia de luptă și vă întrebați de ce atunci totul era sub control și acum vă scapă printre degete. Voi știți că sunteți puternici și că prea puține lucruri vă ating. În același timp, voi băgați mâna în foc când trebuie și scăpați nevătămați. Asumarea riscurilor este pentru voi o a doua natură. Cartea numărul 2 ne indică bioritmul săptămânii și ne este dat de 8 de monede. Ne indică multă energie pentru voi în această săptămână, concentrare, atenția la detalii și foarte multă muncă. Pentru că, în același timp, vă doriți acest lucru nespus de mult și sunteți dispus să întoarceți situația pe toate părțile până găsiți rezolvarea potrivită. Ultima carte în secvența de pe masă este cartea dumneavoastră norocoasă în această săptămână și ne este dată de Pajul de monede. Ne indică faptul că șansa voastră constă în a vă prezenta ideile odată ce ați finalizat munca. Să nu ezitați să încercați oricât de greu ar părea sau oricât de mici vi se par șansele succesului garantat pe termen mediu sau lung. În încheiere vă doresc o săptămână senzațională și vă aștept și săptămâna viitoare pe canalul meu. Vă mulțumesc!